In this hour we're talking about how to share the things that irritate you. Acum vom vorbi despre cum să împărtășești cu celălalt lucrurile care te supără, care te enervează. When you get married, you discover things you did not know about the other person. Atunci când te căsătorești cu cineva, în timp începi să descoperi lucruri pe care nu le-ai știut despre persoana respectivă. And some of those things really do irritate you. Și unele din aceste lucruri chiar te irită. So how do we share these in a positive way? Cum poți să le împărtășești cu partenerul de viață într-un mod pozitiv? That is, how do we give constructive criticism? Adică, cum să-i oferi celuilalt o critică constructivă? All of us need help. Toți avem nevoie de ajutor. None of us are perfect. Niciunul dintre noi nu suntem perfecți. There are no perfect husbands. Nu există soțul perfect. Though one husband did raise his hand when the pastor said, "Does anyone know of a perfect husband?" Deși când păstorul a întrebat de la amvon, știe cineva un soț perfect, un bărbat a ridicat mâna. He shot his hand right up. Imediat a ridicat mâna. He said, "My wife's first husband." Primul soț al soției mele. My observation is, if there are any perfect husbands, they are deceased. Observația mea din acest lucru este că dacă există soți perfecți, ei sunt în mormânt. And most of them got perfect after they died. Și majoritatea au devenit perfecți după ce și-au dat ultima suflare. So all of us need constructive criticism. Așa că toți avem nevoie de o critică constructivă. Our problem is that we give destructive criticism. Problema noastră este că noi oferim critică destructivă. So I want to give you some ideas on how to, in a constructive way, bring up those things that bug you. Așa că aș vrea să vă dau câteva sugestii. Cum ați putea, într-un mod care să îl ajute pe celălalt, să-i oferiți o critică constructivă. The Bible actually has a lot to say about this. Biblia are multe de spus pe tema asta. Just listen to these brief words. Ascultați la aceste cuvinte. This is Proverbs 13, verse 18. Proverbe 13 cu 18. Poverty and shame will come to him who does not accept correction. Sărăcie și rușine vor veni peste cel ce nu acceptă mustrarea. But he who receives a rebuke will be honored. Dar cel ce primește mustrarea va fi cinstit. Proverbs 23, verse 12. Proverbe 23 cu 12. Apply your heart to instruction. Puneți inima să învețe. Open your ears to hear words of knowledge. Deschideți urechile să audă cuvintele înțelepciunii. Be open to your spouse. Fii deschis față de partenerul tău de viață. Proverbs 25:12. Proverbe 25 cu 12. Like an earring of gold, Ca un cercel de aur, is a wise rebuker to an obedient ear. este cel care mustră cu înțelepciune față de urechea care ascultă. In other words, I'm doing a wonderful thing for you when I give you a rebuke. Adică atunci când te mustru cu înțelepciune, fac pentru tine un lucru foarte frumos. Proverbs 27, verse 6. Proverbe 27 cu 6. Faithful are the wounds of a friend. Credincioșie sau credincioase sunt rănile făcute de un prieten. Romans chapter 14, verse 19. Romani 14 cu 19. Let us pursue the things which make for peace, Să căutăm lucrurile care aduc pacea and the things which will edify another. și lucrurile care vor zidi pe ceilalți. Ephesians chapter 4, verse 15. Efeseni 4 cu 15. We are to speak the truth in love. Să spunem adevărul în dragoste. So what I want to try to do is to give you some ideas on how to speak the truth in love. Ceea ce încerc să vă prezint în această dimineață sunt câteva idei cum să spui adevărul în dragoste. How to share with your spouse things that would make life better for you. Cum să împărtășești cu partenerul tău de viață lucruri care îți vor îmbunătăți și ție viața. So let me give you 3 guidelines. 3 jaloane de călăuzire. Number 1, choose your setting. Primul, alege cadrul, mediul în care se va întâmpla asta. And by setting, I mean 3 things. Prin cadru vreau să spun 3 lucruri. You choose the time. Timpul. And the time should be after a meal, not before the meal. Timpul ar trebui să fie după ce ați luat masa, nu înainte de a servi masa. When we are hungry, we are irritable. Atunci când suntem flămânzi, suntem mult mai ușor iritabili. And that's not the time to bring up something that you'd like for me to change. Și atunci nu e momentul potrivit să-mi spui ceva ce trebuie să schimb în viața mea. The second part of the setting is the place. Cel de-al doilea element din cadru este locul. And the place should be in private, never in public.
locul acesta trebuie să fie unul privat, nu public. When you bring up something that bothers you, Când vrei să deschizi un subiect care te deranjează, something you wish your spouse would change, ceva ce vrei să se schimbe în viața partenerului tău, and you do it in front of other people, și o faci în fața altor martori, it is always a put down to your spouse, asta întotdeauna înjosește pe partenerul tău de viață. even if you couch it in humor, Chiar dacă ai spus-o tu cumva cu un simț al umorului. which we often do. Adeseori facem asta. 4 or 5 young couples are standing around talking, 4-5 familii tinere se întâlnesc și povestesc and the subject of cooking comes up. și deodată apare subiectul acesta, pregătirea hranei, bucătăria. And the young husband says, Și un soț tânăr spune: well, Betsy is not exactly a gourmet cook. soția mea nu este chiar bucătăreasă de pus la expoziție. And everybody laughs, including Betsy. Și toată lumea râde, inclusiv Betsy, But she got the barb. dar a înțepat-o ce a spus el. It was a put down to her. Pentru că el a înjosit-o prin ceea ce a spus. No, if you want her to change, you bring it up in private, just the two of you. Dacă vrei ca soția ta să devină o gospodină mai bună, spune în particular, doar între voi doi. Not in front of other people. Nu în fața altor oameni. In front of other people, you brag on her. În fața altor oameni te lauzi cu ea. If the subject of cooking comes up, Dacă apare subiectul pregătirii hranei, a gătitului, you say, I tell you one thing, vreau să vă spun o treabă. Betsy can really cook potatoes. Betsy știe să pregătească cartofii bine. Love her potatoes. Ce-mi plac cartofii făcuți de ea. You brag on them in public. Laudă-te cu partenerul tău de viață în public. You bring up what bothers you in private. Lucrurile care te supără le spui în particular. The third part of the setting Cel de-al treilea element al cadrului, is the feelings of your mate. sentimentele partenerului tău de viață. Do they feel like they could take a criticism tonight? Simt că în momentul ăsta pot să primească un cuvânt care îi critică? Some nights we can't. În anumite seri nu putem. Everything we've touched all day long has gone wrong. Tot ceea ce am încercat în ziua aia ne-a ieșit prost. And now we come home and our spouse brings up something that Și bothers them, acum venim acasă și soția tocmai vrea să deschidă un subiect care ne deranjează. and we explode. Și atunci explodăm. Now, why did we explode? Dar de ce am explodat? Because their criticism was the straw that broke the camel's back. Pentru că acel cuvânt critic al partenerei noastre de viață a fost picătura care a umplut paharul sau paiul care a rupt spinarea cămilei. Now, how do you find out if your spouse is ready to receive a criticism? Ei, de unde știi când partenerul tău de viață este gata să accepte un cuvânt critic? Best way I know is you ask. Cea mai bună modalitate este să întrebi. You just say to them, Spune-i: would this be a good night for me to give you a criticism? este un moment bun în care să te critic? They either say yes or no. Răspunsurile sunt da sau nu. And if they say no, Dacă zice nu, I can almost guarantee you they'll be back in less than an hour. trebuie să-ți spun cu siguranță că în mai puțin de o oră se va întoarce And they will say, și va zice: about that criticism, cum stăm cu critica aia? what did you have in mind? Ce ai vrut să spui? They're dying to know. Nu știu ce să mai facă să afle. And you just say, no, honey, it can wait till tomorrow night or next week. Atunci poți să spui: no, lasă pe mâine sau săptămâna viitoare. You just let me know when you're ready. Când ești gata, atunci să-mi spui. And they're very likely to say, Și atunci, cel mai probabil vor spune: well, I'm feeling better now. I think deja mă simt un pic mai bine. But you help prepare them. I-ai ajutat să se pregătească. Don't ever hit them broadside. Nu veni dintr-o parte și să-i izbești pe nepregătite. Find out if they're ready to receive a criticism. Află când sunt pregătiți să primească o vorbă critică. So first of all, you choose your setting. Deci, alege cadru, primul pas. The second idea, don't give an overdose. Ideea a doua: nu îți expune la o supradoză partenerul de viață. Now, by nature, that's exactly what we do. În firea noastră, exact asta facem. We hold all these things inside that bug us. Acumulăm în lăuntrul nostru toate lucrurile astea care ne deranjează. And one night, when the pressure gets so strong inside, Și într-o seară, când înăuntru nostru s-a acumulat presiune puternică, we give them a criticism. îi oferim critica. And once we give it to them, Și odată ce i-am basculat-o, we pour it on. continuăm să ne adunăm peste ea. We say to them, Și spunem așa: and one other thing. încă un lucru care vreau să spun. Da-da-da-da-da-da-da. Tararam, tararam, tararam. And while I'm at it, Și pe când până nu închei,
And then we just keep on giving it to them. Și continuăm să descărcăm asupra lor critică. Now you tell your spouse 5 things that bug you, 5 things you wish they would change. Îi spui soțului sau soției 5 lucruri care te deranjează, 5 lucruri care ar trebui să le schimbe. And you do it all on the same night. O faci toată această descărcare emoțională într-o seară. And what happens? Ce se întâmplă? You kill their motivation to change. I-ai ucis orice motivație de a se schimba. They're not going to change anything. Nu vor schimba nimic. They're probably going to shoot you a few. Probabil o să tragă și ei câteva săgeți spre tine. You're not so swift yourself. Crezi că tu ești așa isteț? Da-da-da, Pam, da-da-da. pam, tărărăm. So they criticize you 3 times, you criticize them 5 times. Așa că ei îți aruncă 3 critici, tu îi mai dai 5. And both of you go away and resent each other. Și amândoi vă plecați unul din prezența celuilalt urându-l pe celălalt. And you're not going to change a thing. N-am să schimb nimic. Now what I want to suggest Ceea ce vreau să sugerez eu is never more than one criticism every other week. niciodată să nu treceți de limita asta. Un cuvânt de critică la 2 săptămâni. You give me one this week, I give you one next week. Cum ar fi, tu mă critici pe mine o dată săptămâna asta, eu mi-aștept rândul săptămâna viitoare să te critic o dată. That's 26 a year, Asta înseamnă că într-un an am 26 de ocazii. and that ought to be enough. Ar trebui să fie suficient. But look at it this way. Dar ia să privim lucrurile altfel. If you could get 26 things changed this year, would it be a good year for you? Ce zici dacă anul ăsta, la partenerul tău de viață, s-ar putea schimba în bine 26 de lucruri? Ce ai zice? E un an bun? Ofertă bună? Some of you are actually destroying your marriage by giving overdoses of criticism. Unii dintre voi vă distrugeți căsnicia oferindu-i partenerului de viață o supradoză de critică. And you don't even know you're doing it. Și nici măcar nu știți că o faceți. You know why you don't know? Știi de ce nu știi? Because you grew up in a home where that's what you got. Ai crescut într-o casă în care asta ți-a fost partea. Every day your parents told you what you were doing wrong. În fiecare zi părinții ți-au spus unde greșești. Seldom ever told you what you were doing right. Rare ori spunându-ți ce faci bine. And now you do that to your whole family Și acum tu descarci asta asupra întregii tale familii. and don't realize you're doing it Și nici măcar nu-ți dai seama că o faci. because it seems so natural to you. Pentru că îți vine natural, îți stă în fire. It wouldn't be a bad idea this afternoon to ask your spouse, N-ar fi o idee rea ca în după-miaza acestei zile să-ți întrebi partenerul de viață: do you feel like I give you too much criticism? îți dau impresia că ofer prea multă critică? And if they say to you, Și dacă îți vor spune: it's about like he said every day, e cam cum zice el în fiecare zi, then you say to them, atunci spune-i: honey, I'm sorry. îmi pare rău, dragă. I had no idea I came across that way. Nu mi-am dat seama că te abordez în felul ăsta. Why don't we try what he said? Ce ar fi să încercăm ce ne-a spus el? You can give me one this week and I'll give you one next week. Săptămâna asta poți să-mi adresezi tu o mustrare și eu ți-o voi adresa săptămâna viitoare. And if I start to give you two and it's not my time, Dacă vezi că am început să trec la a doua mustrare și încă n-a venit vremea, you just hold up 2 fingers and say, 2, babe, 2. ridică 2 degete și spune: vezi că e numărul 2. And I'll stop Și mă opresc. and I'll go write it down Și mă duc să scriu undeva. so I can remember it next week. Să nu cumva să uit până săptămâna viitoare. And some of you could literally save your relationship by stopping overdoses. Așa că unii dintre voi veți putea literalmente să vă salvați relația cu partenerul de viață încetând să le mai oferiți o supradoză de critică. And I can tell you this, Și ce vă mai pot spune, in your churches there are lots of people who are killing their spouse by giving overdoses of criticism. în bisericile voastre sunt persoane care omoară relația cu partenerul lor de viață prin aceste supradoze de critică. You see, none of us can take criticism day after day after day after day. Niciunul dintre noi nu suntem în stare să primim mustrare zi după zi, iar mustrare, iară critică. It kills the spirit. Asta ne ucide spiritul, Duhul din noi. So let's make sure that we don't give overdoses. Așa că, atenție, nu oferiți supradoze. And I suggest that when it's your week to receive the criticism, Când e săptămâna în care tu trebuie să fii mustrat, you choose the day alege tu ziua and you ask for it. și cere cuvântul ăla. You say to your spouse, Spune soției sau soțului: honey, this is my week.
Dragă, e rândul meu. and I'm feeling good tonight. Astăzi mă simt în stare. I'm ready for my criticism. Sunt gata să primesc mustrarea. Yeah, you asked for it. Cere să-ți o dea. Now don't hold your breath. Acum nu vă țineți respirația. If it's Friday night and they have not asked for it, Dacă e vineri seara și încă n-au solicitat cuvântul de mustrare, it's okay to say, e în regulă să spui, honey, I think this is your week and it's Friday night. dragă, vezi că asta e săptămâna a ta și deja e vineri seara. I'm ready when you are. Eu sunt gata, oricând ești I gata. can give it tonight or tomorrow. Poți să-ți adresezi mustrarea în seara asta sau You, mâine? you let me know. Numai să-mi spui când. It's okay to let them know it's their week. E în regulă să-i aduci aminte că e săptămâna în care trebuie să fie mustrat. But it's better if you ask for it. Dar e mai bine atunci când tu însuți spui, e rândul meu să fiu mustrat. My third suggestion, Cea de-a treia sugestie pe care vă fac, you couple the criticism with compliments. să combini, să amesteci complimentele cu cuvintele critice. I get this idea from Revelation chapter 2, beginning in verse 1, Apocalipsa, capitolul 2, începând cu versetul 1. where God is speaking to the church at Ephesus. Dumnezeu vorbește bisericii din Efes And he says to them, I know your work, și spune, știu faptele tale, I know your patience, știu răbdarea ta, I know your labor. știu munca ta pentru Domnul. He takes another verse to tell how good they are in those three things. Încă un verset în care le spune cât de buni sunt în aceste trei domenii. And he says, but there's one thing that bothers me. Dar am un lucru care mă deranjează la tine. And he gave them one criticism. Și le adresează cuvântul de mustrare. 3 compliments and 1 criticism. 3 complimente și apoi un cuvânt critic. Not a bad ratio. Un raport destul de bun, n-ați zice? Tell me 3 things you like about me, and then tell me one thing you would like to see me change. Spune-mi 3 lucruri care îți plac la mine și apoi spune-mi acel un lucru pe care vrei să-l schimbi. For example, let's say that this week my wife is going to criticize me about leaving hairs in the sink. Să zicem că săptămâna asta e rândul meu să fiu mustrat de soție pentru că îmi rămâne păr de pe cap în chiuvetă. Hairs in the sink bother her. Părul care rămâne în scurgerea de la chiuvetă o deranjează. So this is her week to ask me if I would please get the hairs out of the sink. Așa că săptămâna asta o să-mi spună, dragă, te rog, nu mai lăsa păr în chiuvetă. But before she does that, Dar până să ajungă la asta, she says to me, îmi spune, wait a minute, honey. dragul meu, First of all, I want you to know how much I appreciate the fact that you hang up your clothes. mai întâi dăm voie să spun cât de mult apreciez că îți pui singur hainele pe umeraș. I've talked to other wives who tell me their husbands leave clothes all over Am the vorbit cu house. alte soții care îmi spun că soților lasă hainele atârnate peste tot prin casă. And they have to pick up after them like they were a teenager. Și trebuie să adune hainele după ei de parcă ar fi niște adolescenți. But you've always hung your clothes Dar up. tu întotdeauna ți le pui pe umeraș. I guess your mother trained you, Probabil că mama ta te-a învățat bine. but I like it. Dar mie îmi place. And secondly, I want you to know Și în al doilea rând mai vreau să știi, how much I appreciate the fact apreciez faptul that you got the bugs off the windshield of the car last night. că aseară ai curățat goangele, insectele de pe parbrizul mașinii. I love it when you get the bugs off the windshield. Așa de mult îmi place când dai insectele alea la o parte de pe parbriz. And thirdly, I want you to know how much I appreciate the fact that you vacuum the floors. Și în al treilea rând vreau să știi că apreciez faptul că ai aspirat pe jos. Honey, when you vacuum the floor, it's next door to heaven. Dragul meu, când aspiri pe jos, sunt în anticamera raiului. 1, 2, 3. Are you ready, 2, honey? 3. Ești gata? Those hairs in the sink just bug me to death. Firele alea de păr din chiuvetă mă exasperează. Now, I can work on hairs in the sink, Ei, de acum încolo pot să am grijă să nu mai rămână păr în chiuvetă. and I probably will. Și probabil că o voi face. Why? De ce? She likes me. Hei, îi place de mine. I'm already better than some guys, Deja sunt cu un avantaj față de alții. and I want to be better. Și vreau să fiu mai bun. Don't you guys want to be a better husband? Bărbaților, nu vreți să fiți soți mai buni? I seldom meet a man that doesn't want to be a better husband. Rare ori întâlnesc un bărbat care să nu vrea să fie un soț mai bun. I did meet one a while back. L-am întâlnit pe unul cu ceva timp în urmă. He said she doesn't deserve anything better. Și ea zice, nevastă mea nu merită un soț mai bun. And ladies, wouldn't you like to be a better wife? Și, doamnelor, n-ați vrea să fiți soții mai bune? I said, ladies, wouldn't you like to be a better Doamnelor, wife? n-ați vrea să fiți soții mai bune? Well, I'm suggesting to you Ceea ce vă sugerez astăzi, that if you'll take one idea from your husband every other week
este că dacă veți lua din partea soțului vostru câte o idee la 2 săptămâni and to the best of your ability, you'll try to change that, și veți încerca tot posibilul să vă schimbați în domeniul respectiv, it's amazing how good you could be in 3 months. uluitor în 3 luni cât de bună poți să fii. In fact, I'll make a little prediction. De fapt, vreau să fac o mică prezicere. If the two of you will try this, Dacă amândoi veți încerca chestia asta, about 4 months from now, cam în 4 luni de acum încolo, you'll come home one night într-o seară veți ajunge acasă and you will say to your spouse, și soțul îi va spune soției: honey, this is my week, draga mea, e rândul meu, e săptămâna mea. and I'm ready for my criticism. Sunt pregătit în seara asta pentru I'm critică. feeling good tonight. În seara asta sunt tare. And your spouse will say to you, Și soția va spune: you know, honey, știi, dragă, I think I'll just pass this week. cred că săptămâna asta luăm pauză. Woo! You're making progress now. Aha, acum am făcut pași înainte. So every once in a while, they'll pass a week. Din când în când, partenerul sau partenera de viață o să spună: săptămâna asta ai pauză, e liber. But you always give them a chance every other week Dar peste 2 săptămâni nu uita să-i dai ocazia din nou. to tell you something that would make you better. Să-ți spună un lucru care ar putea să te facă mai bun. Now, what I'm suggesting is this. Ce vreau să spun cu toate astea? If you can change, why not change? Dacă poți să te schimbi, de ce nu te-ai schimba? Marriage is ministry. Căsnicia este o lucrare de slujire. Isn't this the central theme of the Christian life? Nu este asta tema centrală a vieții creștine? Do you remember what Jesus said about himself? Vă aduceți aminte ce spunea Domnul Iisus despre sine însuși? I did not come to be served, I came to serve. Eu nu am venit ca să mi se slujească, ci ca eu să slujesc altora. Is this not our model? Nu este el modelul nostru? Well, why would we not start that at home? Și atunci, de ce n-am începe să practicăm acasă? If I find out something I'm doing that's irritating my wife, Dacă aflu că unul din lucrurile pe care le fac o irită pe soția mea, why would I not be willing to change that? de ce n-aș fi dispus să mă schimb în domeniul ăla? I just believe we ought to change everything we can Cred că ar trebui să încercăm să schimbăm tot ce se poate schimba to please each other. pentru a aduce plăcere celuilalt. Isn't this what we do outside the home? Nu facem noi asta atunci când nu suntem acasă? I mean, most of you have committed your lives to service to other people. Majoritatea dintre voi v-ați dedicat întreaga viață slujirii altora. Well, why would we not want to do that in the home? De ce n-am vrea să o facem și acasă? You know what I found all over America? Prin America, în lungul și în latul țării, am aflat, Churches are sending mission teams around the world. bisericile trimit echipe de misiune în toată lumea And they will go build orphanages, și ăștia se duc și construiesc orfelinate and they will build hospitals in Africa, sau spitale în Africa. and they'll build churches. Construiesc biserici. I mean, they're serving people in the name of Jesus. Slujesc altora în numele Domnului Isus. And those same people come home, Aceiași oameni se întorc acasă and their spouse asks if they'd get the hairs out of the sink, și soția le spune: măi, ce-ar fi să nu mai lași părul în chiuvetă? and they say, "Don't tell me what to do. Deci, ea nu-mi spune tu mie ce să fac. Don't be my mother." Nu trebuie să fii tu mama mea. I mean, wouldn't you think that they would want to serve their wife Nu crezi că ar vrea să-și slujească și soția? if they've served people in Africa? Dacă au slujit pe cei din Africa? I just believe it should start at home and then go out from home. Eu cred că slujirea începe acasă și apoi se răsfrânge asupra altora. So what I'm saying is, let's have an open heart. Deci, hai să avem o inimă deschisă. And let's be willing to change things that irritate the other person. Hai să fim gata să schimbăm lucrurile care îl irită pe celălalt. But it would be unfair of me if I left you with the impression that if you will try this, that in a year your spouse will be perfect. N-ar fi corect din partea mea să închei aici și să vă las cu impresia că dacă veți încerca ceea ce vă propun eu, într-un an de zile partenerul de viață va fi perfect. Because there are some things that your spouse either cannot change, Pentru că vor fi anumite lucruri pe care partenerul tău fie nu le poate schimba, or for some reason they choose not to change. sau din anumite motive vor alege să nu le schimbe. I don't know what they will be, Nu știu care vor fi acestea. but there will be some things that they either cannot or will not change. Anumite lucruri însă fie nu le vor putea schimba, fie nu vor vrea să le schimbe. Now, what are you going to do about those things? Ei, ce vei face atunci? 1 Peter chapter 4, verse 8.
1 Petru, capitolul 4, versetul 8. Love covers a multitude of sins. Dragostea acoperă o sumedenie de păcate. I paraphrase that to say, Parafrazez asta. love accepts many imperfections. Dragostea acceptă multe imperfecțiuni. And by imperfections, I mean those things your mate cannot or will not change. Și prin imperfecțiuni numesc acele lucruri pe care partenerul tău de viață nu poate sau nu vrea să le schimbe. I best illustrate this from my own life. Cel mai bine ar fi să ilustrez asta din viața mea. My wife and I had been married for a while when I realized Eram căsătorit de ceva vreme cu soția mea când mi-am dat seama that she knew how to open drawers, but she didn't know how to close că ea drawers. avea abilitatea de a deschide sertarele, dar nu știa cum să le închidă. And that bothered me. Asta pe mine m-a deranjat mult. And she knew how to open cabinet doors, but she didn't know how to close cabinet Avea o doors. abilitate deosebită să deschidă ușile la dulapurile din bucătărie, dar nu mai știa să le închidă la loc. And that bothered me. Și asta mă deranja. So I said to her one day, Așa că într-o zi i-am spus, before I learned everything I've been teaching you, înainte să învăț tot ce v-am spus vouă astăzi, I said, Carolyn, if you don't mind here in the kitchen, could you just close these doors when you finish? Caroline, n-aș vrea să te supăr, dar ce-ar fi când termin pe acolo prin dulapuri să închizi ușile? I said, I hit my head on these things when I come up. Zic, când mă ridic, mă lovesc cu capul de ușile astea deschise. And I said, if you don't mind in the bathroom, could you just close the drawers? Și dacă nu te deranjează, te rog în baie, închide ușile la dulapurile care le deschizi. I said, I catch my pants on these things when I walk through. Mi se agață pantalonii de ele și mă împiedic de ele. I mean, to me, it was a simple request. Pentru mine a fost o cerere simplă. So I came home the next day. A doua zi vin acasă, I walked into our little apartment. intru în apartament, I turned to the right and all the doors were open. mă uit la dreapta, toate ușile deschise. I went to the bathroom and all the drawers were Mă duc open. la baie, toate sertarele deschise. And I thought, patience. Și am zis, trebuie să am răbdare. It's a habit. Asta e un obicei. Give her a few days. Trebuie să-i ofer câteva zile. So I did. I gave her a week. I-am dat o săptămână. But every day that week I ran my door check and my drawer check. În fiecare zi din săptămâna aceea trebuie să mă uit după uși, după sertare deschise. And every day they were open. În fiecare zi erau toate deschise. Well, at the end of the week, I gave her at the end of the week, I said to myself, you know, maybe she didn't even hear what I said. La sfârșitul săptămânii mi-am spus în sinea mea, probabil că ea nici n-a auzit ceea ce i-am spus. Maybe she was having a bad day. Probabil că era într-o zi mai proastă. So I was in graduate school in education. La vremea aceea eram la studii postuniversitare So I thought I'll just go home and use a little education. și o să mă duc acasă și o să fac puțină educație. So I went in the bathroom. Am intrat în baie, I took everything out of the top drawer and put it on the counter. am luat totul din sertarul de sus și le-am pus acolo pe tăblia la chiuvetă. And I pulled the drawer out Am scos sertarul afară and actually showed her how drawers work. și i-am arătat cum funcționează un sertar. This little wheel fits in this little groove. Uite, vezi, rotița asta se potrivește pe șina aia metalică. You could actually close that drawer with one finger. Deci, sertarul poți să-l închizi cu un singur deget. Then I took her to the kitchen. Și apoi am dus-o în bucătărie. And I said, now, if you will get this door close enough, Și this am little zis- magnet will grab it and close it for you. I-am spus, uite, ușa asta, dacă o apropii numai un pic, este acolo un magnet care va termina slujba pentru tine. I knew she had the message that day. Știu că în ziua aia a înțeles ce i-am spus. When you use visual aids, you communicate, right? Atunci când folosești mijloace audio-vizuale, atunci chiar când comunici. So the next day I came home, A doua zi am venit acasă, I looked at the kitchen, mă uit prin bucătărie, and all the doors were open. toate ușile deschise. And I went to the bathroom, Mă duc la baie, and all the drawers were open. toate sertarele deschise. And again I thought, patience. Și am zis, trebuie să am răbdare, Give her time. trebuie să-i acord timp, Give her time. trebuie să-i acord timp. So I did. I gave her a month. O lună de zile i-am acordat. But every day that month, I ran my door check and my drawer check. În fiecare zi, o lună de zile a trebuit să verific uși, sertare, And every day they were open. toate erau deschise. Well, at the end of the month, Pe la sfârșitul lunii, I gave her an angry lecture. i-am ținut o prelegere mânioasă. I said, Carolyn, I don't understand you. Caroline, nu te pot înțelege. You're a college girl, Ai terminat și tu o facultate, you're a Christian, ești creștină and you can't close doors. și nu știi să închizi o ușă. I don't understand that. Nu pot să te înțeleg.
Well, this went on for about 9 months. Cam 9 luni a durat chestia asta. And I would vacillate between two approaches. Și am tot oscilat între două abordări. I would go for about a month giving her lectures. Timp de o lună de zile îi țineam predici. And I had some good lectures. Ce predici bune am ținut atunci. God is a God of order. Dumnezeu e un Dumnezeu al ordinii. I had good lectures. Am avut prelegeri bune. And then I would go about a month on what I call slow burn. Apoi am trecut o lună în acele o prăjire, o ardere lentă. Which means I wouldn't say anything. Nu spuneam nimic. But inside I'm thinking to myself, Dar înăuntru meu, what is wrong with the woman? ce probleme are femeia asta? But it didn't matter whether I gave lectures or held it all inside, she didn't change. Și n-a contat că i-am ținut predici sau că am tăcut din gură, ea nu s-a schimbat. So after 9 months of this, După 9 luni, I came home one day, am venit într-o zi acasă and our little daughter, who was 18 months old, și fiica noastră, care avea 1 an și jumătate, had fallen and cut the corner of her eye on the corner of an open door. căzuse, se împiedicase și s-a tăiat la colțul arcadei de o ușă lăsată deschisă. And my wife had taken her to the doctor, Și soția mea o dusese la doctor and the doctor had stitched up my daughter. și doctorul îi pusese câteva copci fiicei mele. So I come home and here's my baby with stitches. Și vin acasă și o văd pe fetiță cu copci. And I said to her, Și am what zis, happened? ce s-a întâmplat? And she told me the truth. Și soția mi-a spus adevărul. I could not believe my ears. Nu mi-a venit să cred urechilor. I thought to myself, Și mă gândeam în sinea mea. if I were you, I wouldn't tell me this That- baby fell on an open drawer. Dacă eram în locul ei, nu îi spuneam soțului meu că fiica noastră s-a lovit de un sertar lăsat deschis. Tell me anything, but don't tell me this baby fell on an open drawer. Poți să-mi spui orice, dar să nu îmi spui că s-a împiedicat și s-a lovit de un sertar deschis. But she told me the truth. Dar soția mi-a spus adevărul. I was so proud of me. Atât de mândru am fost. I said to myself, Mi-am spus mie însumi. I will not pour salt into the wound. De data asta nu pun sare pe rană. I will not say the words. N-am să spun cuvintele. I told you Ți-am so. spus eu, But inside I was thinking, dar înăuntrul meu mă gândeam. I bet she'll close drawers now. De acum încolo să vezi cum știe să închidă ușile. And the other thought I had was, Celălalt gând pe care l-am avut, she wouldn't listen to me. Now God is working on her. n-a vrut să asculte de mine, acum a trecut Dumnezeu la lucru. But you know she still didn't close drawers. Nici astăzi nu închide ușile. Even after that, Nici măcar după acea întâmplare. about 2 months later, 2 luni mai târziu. this is 11 months down the road. Deci, trecuseră 11 luni. One day it dawned on me, Într-o bună zi mi-a venit ideea asta. this woman will never close drawers. Femeia asta niciodată nu va închide sertarele. I am a slow learner, Eu sunt un tip care arde așa încet. but I finally got the message. Dar în cele din urmă am prins mesajul. This woman will never close drawers. Femeia asta nu va închide niciodată ușile și sertarele. So I went over to the library where I was in grad school. Așa că m-am dus la biblioteca universității unde studiam. I had a little study desk over there. Am acolo o bancă de studiu. And I did what they had taught me to do. Și am făcut ceea ce mi s-a spus să fac. You know what they said to me? If you got a problem you can't solve, Am fost învățat că atunci când am o problemă la care nu-i găsesc o soluție, you get a sheet of paper and write down every thought that comes to your mind. să iau o bucată de hârtie și să scriu fiecare gând care îmi trece prin minte. The good thoughts, the bad thoughts, Gânduri bune, gânduri rele, the wild thoughts. gândurile de ce, Just write them all down. scrie tot. And then go back and pick out your best option. Și apoi du-te, citește ce ai scris și alege opțiunile cele mai bune. So that's what I did. Asta am făcut. First thing I wrote was the first thing I thought. Primul lucru pe care l-am scris a fost primul gând care mi-a trecut prin minte. Number one, I could leave her. Numărul 1. Pot să mă despart de ea. I had thought about that before. M-am mai gândit la asta și înainte. And the other thought that came to my mind was, Cel de-al doilea gând, if I ever get married again, dacă mă recăsătoresc, first thing I'm going to ask is, do you close drawers?
Primul lucru care îmi să întreb pe viitoarea soție sau potențial ai tu închizi sertarele. Second possibility, A doua posibilitate. I could be miserable every time I see an open drawer. Aș putea să mă simt prost și deranjat de fiecare dată când văd o ușă deschisă. From now until the day I die. De acum și până în ziua morții mele. Or Sau she dies. moare ea. I thought it, so I wrote it. Am gândit-o, deci am scris-o. Third possibility, A treia posibilitate, which turned out to be the last one I could think of. care a fost ultima la care m-am putut gândi. Now, since then, they've told me other things. De atunci mi s-au spus și alte lucruri. They tell me you can get springs to close drawers. Poți să pui arcuri care să închidă ușile automat. I didn't know that. Nu știam asta. And one guy told me he just took his doors off. Un prieten mi-a spus, el a dat jos toate ușile din casă. Never crossed my mind. Nu mi-a trecut prin minte în veac. So my third possibility, A treia opțiune pentru mine, I could accept that aș putea să accept chestia asta as something she will never change. ca un lucru pe care nu-l va schimba niciodată. And from now on, I could close the drawers. Și de acum încolo pot să închid eu ușile. So I went back to analyze my options. Am început să-mi analizez opțiunile. I read number one, I could leave her. Numărul 1, mă despart de ea. And I just marked it off. Am tăiat-o. I mean, by this time, I was in graduate school and seminary. Deja eram la studii post-universitare, la seminar. And I thought, if I leave her, I never will get a church. Dacă o părăsesc pe ea, nu mai păstoresc eu biserică în veac. So I marked that one off. Așa că am tăiat opțiunea asta. Second possibility, I could be miserable. 2. Pot să mă simt deranjat și prost. And I thought, I've been doing that for 11 months. Deja zic, am experiența asta de 11 luni. I don't want to do that the rest of my life. Nu vreau să continui cu asta toată viața. So I marked it off. Am tăiat-o și pe asta. Only had one left. Mi-a rămas doar o opțiune. I could accept it, Aș putea să accept and I could close the drawers. că va trebui să închid eu ușile de acum înainte. So I thought to myself, Și m-am gândit, how long would it take me to close the doors in the kitchen? cât timp durează să închid toate sertarele și ușile în bucătărie? And I thought, 4 seconds. 4 secunde, mi-am numărat exact. How long would it take me to close the drawers in the bathroom? Cât durează să închid sertarele în baie? And I thought, 3 seconds. 3 secunde. 4 and 3 is 7. 4 plus 3 egal 7. 7 seconds. 7 secunde. I believe I could work that into my schedule. Cred că 7 secunde le pot trecura cumva în programul meu. So I went home to tell her. Așa că am mers acasă și i-am spus. And I said, Carolyn, about those drawers. în ce privește sertarele astea? And she said, Gary, please don't bring that up Gary, again. nu mai deschide subiectul, te rog. And I said, no, honey, this time it's different. Nu, dragă, de data asta e altfel. I said, from now on, you don't ever have to close a door and you don't ever have to close a drawer. De acum înainte, nu mai ai responsabilitatea de a închide vreo ușă sau vreun sertar. You can open them whenever you like. Deschide ce vrei. And when I come home, I'll close the doors and I'll close the drawers. Când vin acasă, eu le voi închide pe toate. And you don't ever have to worry about it Nu again. mai trebuie să te îngrijești tu de treaba asta niciodată. You know what she said? Știți ce mi-a spus? Fine. Bine. No big deal to her. Pentru ea n-a fost mare lucru. Obviously no big deal to her. Evident, nu a fost mare lucru pentru ea. That was a big day in my life. Dar pentru mine a fost o zi mare. And from that day until this day, open drawers have never bothered me. Și de atunci și până astăzi, sertarele uitate deschise nu mă mai deranjează. I don't have any emotion when I see an open N-am door. niciun fel de sentimente când văd sertarul deschis. In fact, if you want to go home with me and walk in the bathroom, Dacă ați merge la mine acasă și ați intra în baie, I can almost guarantee you when we get there, garantez aproape, când vom intra acolo, the drawers will be open. sertarele sunt deschise. And when I walk in, I'm going to close them because that's my Și eu job. când intru le închid pe toate, că asta e slujba mea. What I'm saying is this. Ce vreau să vă spun cu toate? After we get married, we discover all these things we did not know about our spouse. După ce ne căsătorim, descoperim o mulțime de lucruri care nu le-am știut despre partenerul nostru de viață. Maybe we find out that their clothes don't know how to get on hangers.
Poate că aflăm că nu știu cum să își împăturească hainele. And their shoes don't know how to get to the closet. Sau pantofilor nu știu să ajungă singuri în locul destinat pantofilor. And when they squeeze the toothpaste, they squeeze it in the middle instead of on the bottom like you ought to. Și atunci când strâng tubul de pastă de dinți, îl strâng de la mijloc, în loc să-l strângă de la capăt spre vârf. One husband said, Dr. Chapman, I put a sign on our toothpaste. Cineva mi-a spus, frate, eu am pus un semn pe tubul de pastă de dinți. It said, squeeze my tail. Strânge-mă de coadă. He said it didn't work. N-a funcționat. Or you find out that when they put on the tissue paper, they always put it on the wrong way. Când pune hârtia igienică acolo, știți că întotdeauna o pune invers? Now, what are you going to do about all that stuff? Ce o să faci cu toate chestiile astea? Well, I'm suggesting that every other week you ask for change. Sugestia mea este ca odată la 2 săptămâni să-ți rogi partenerul de viață să schimbe obiceiul respectiv. And if you can change, why not? Și dacă ai putea să te schimbi, de ce să nu o faci? I just believe we ought to change everything we can to make life easier for the other person. Cred că ar trebui să schimbăm tot ce putem schimba, să facem viața mai frumoasă pentru partenerul nostru. Okay, men, she wants the towels folded under and over. Bărbaților, dacă soția vrea ca prosopul să fie împăturat una peste alta și apoi invers, How long does it take to fold a towel under and over? cât de greu este să împături prosopul întâi așa și după aia așa? It's a small price to pay for a happy woman. Hei, e un preț mic pe care trebuie să-l plătești ca soția să fie fericită. So your mother did not fold towels under and over. Bine, mama ta nu a împăturit prosoapele așa. You're not married to your mother. Dar nu ești căsătorit cu mama ta. I just believe we ought to change everything we can to please each other. Cred că ar trebui să schimbăm tot ce se poate schimba ca să plăcem unul altuia. But those few things that they cannot or will not change, Dar sunt puține lucruri care nu vor putea sau nu vor vrea să le schimbe. we choose to accept them. Trebuie să alegem să le acceptăm. And I don't know if it's that my wife cannot close drawers or she will not. Nu știu încă dacă soția mea nu poate să închidă sertarele sau nu vrea să le închidă. I have a wonderful wife, Am o soție minunată. and she's changed a lot of things for me. De-a lungul anilor a schimbat multe lucruri pentru mine. I have often thought maybe she cannot close drawers. M-am gândit adeseori că poate nu e în stare să închidă ușile. Maybe it's genetic. Probabil e ceva moștenit, genetic. Maybe there's a drawer closing gene and she didn't get one. Poate că îți trebuie o anumită genă ca să poți închide ușile și ea n-a primit-o. I'm just telling you, there's some things your spouse will never change to your satisfaction. Sunt anumite lucruri pe care partenerul tău de viață nu va putea să le schimbe pentru satisfacția ta. So wouldn't I be foolish all these years later to still be grumbling about drawers? N-ar fi o prostie din partea noastră ca după ani și ani de zile tot să mă frământ cu problema cu sertarele? No, I choose to thank God for all the changes she has made Eu am ales să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru toate schimbările pe care le-a făcut soția mea. and to accept those things that she cannot or will not change. Și să accept acele lucruri pe care nu poate sau nu vrea să le schimbe. No need to argue for 30 years. N-are rost să vă tot certați 30 de ani. We accept those things. Acceptăm lucrurile acelea. Amen? Amin? All right. Now I want to give you 3 suggestions on what to do as we leave later today. Vă dau 3 sugestii. Ce să faceți după ce plecați de la conferință? 3 things that have to do with your marriage. Aceste 3 lucruri au de-a face cu căsnicia voastră. Number 1, work through a book. Numărul 1. Studiați împreună o carte. It can be the marriage you've always wanted, Căsnicia pe care ți-ai dorit-o dintotdeauna which includes a lot of the material that I've given you, include multe din materialele pe care vi le-am prezentat. or it can be some other book on marriage. Sau poate o altă carte despre căsnicie. And I told you yesterday, I told you how to work through a book. Ieri v-am spus cum se studiază împreună o carte. You read the same chapter every week, during the week, Într-o săptămână, amândoi citiți același capitol and you share with each other one thing you learned about yourself. și apoi împărtășiți cu celălalt un lucru pe care l-ați învățat despre voi înșivă. But in this book and a lot of other books, there are assignments at the end of the chapter. În cartea asta și în multe alte cărți sunt teme la sfârșitul So capitolului. you discuss those things with each other. Trebuie să discutați tema aceea unul cu celălalt. And if you will go home with this conference and choose a book and work through that book, Dacă după ce veți pleca de la această conferință, alegeți împreună o carte pe care să o citiți, 10 or 12 weeks from now, vreo 10-12 săptămâni de acum înainte, your marriage will be greatly improved.
căsnicia voastră deja va fi cu un pas mai sus. You will have talked about things that you haven't talked about in years. Ați ajuns să vorbiți despre lucruri despre care n-ați vorbit poate de ani de zile. And it will be a growth experience. Va fi o experiență de creștere pentru amândoi. Second suggestion, O a doua sugestie, once a year, attend a marriage event. cel puțin o dată pe an participați la un eveniment legat de căsnicie. Go to something every year on marriage În fiecare an mergeți la un eveniment legat de căsnicie. for the rest of your life. De acum și cât veți trăi. You do that Dacă veți face asta for your vocation. pentru slujba voastră, You are here at this conference sunteți aici la conferință trying to learn more about your vocation. încercând să învățați mai multe pentru slujba pe care o faceți. Why would you not want to learn about your marriage every year? De ce n-ai vrea să înveți pentru căsnicia ta ceva? So it can be a weekend retreat. Poate că este la un sfârșit de săptămână o ieșire cu familiile, It can be a conference held in another city. sau poate e o conferință într-un alt oraș, It can be a class in a local church. sau poate că este un studiu biblic într-o biserică locală. But you go to something every year on marriage. Dar în fiecare an participă la un eveniment legat de căsnicie. And let me also encourage you Aș vrea de asemenea să vă îndemn to make such events available for the people in your church. să faceți astfel de evenimente disponibile pentru membrii bisericii voastre. It's very easy to start a marriage enrichment ministry. Este ușor să începi o lucrare de slujire în biserică de îmbunătățire a vieții de familie. It doesn't cost a lot of money. Nu costă prea mult, You don't have to plan for it for 3 years. nu trebuie să o planifici 3 ani de zile, It takes one couple se cere doar o familie who has the desire to have a growing marriage care are dorința să aibă o căsnicie mai bună and are willing to help other people. și sunt dispuși să ajute și pe alții. And so that couple, and if you don't have a couple, you pray for a couple, Familia aceea, dacă nu există, roagă-te ca Domnul să deschidă and cuiva you inima, expose them to books and training, le oferi cărți, instruire, and then they select 4 or 5 other couples to join them, iar ei vor selecta 4 sau 5 alte familii care să le vină alături and they work through a book together. și împreună să studieze o carte. And your church has a marriage ministry. Și deja biserica ta are o lucrare de slujire pentru familii. And one of those 5 couples will say, Una din cele 5 familii vor spune, if you want to do this again, we'd be glad to lead it. dacă veți mai face lucrul ăsta odată, am vrea noi să conducem grupul. And now you got another leader. Deja ai un nou lider. And you continue to offer that until your church couples have gone through that. Continuă să oferi oportunitățile astea până când toate familiile din biserică au avut ocazia. And then you can offer additional things as the years go on. Și apoi, pe parcursul anilor, poți să oferi și alte lucruri. And I believe in the next 20 years, one of the great attractions to the church will be marriage enrichment. Cred că în următorii 20 de ani, unul din lucrurile care va atrage cel mai mult pe oameni spre biserică este îmbunătățirea vieții de familie. So I want to challenge you to think and pray about this. Așa că vă provoc să vă gândiți și să vă rugați cu privire la aceste lucruri. And then my third suggestion is Cea de-a treia sugestie, that once a year you share a book on marriage. o dată pe an, împărtășiți cu alții o carte despre căsnicie. You make it a part of your life. Faceți parte din viața voastră studierea unei astfel de cărți anual. If you will do those 3 things, you will keep your marriage growing, growing, growing. Dacă veți face aceste 3 lucruri, căsnicia voastră va crește din an în an. And you will be better and better prepared as a ministry couple to help others. Și veți fi tot mai bine pregătiți ca și familie, ca și soț și soție să slujiți altora. All right. Now, can we have all the couples who are together just stand where you are? Aș vrea să rog toate familiile care sunt împreună soț-soție să se ridice în picioare. Everybody else can remain seated. Ceilalți rămâneți așezați. And those of you who are seated can just observe. Cei care sunteți așezați, priviți numai în jur. But if you're with your spouse, I want you to turn and face each other. Dar dacă ești lângă soția ta, și presupun că așa este, întoarceți-vă unul spre celălalt I want you to hold hands with both hands. și luați-vă mâinile unul în mâinile celuilalt. I've never been one who liked to put words in people's mouths, N-am vrut niciodată să pun eu cuvinte în gura oamenilor, but I'm going to do that today. dar astăzi o să o fac. And I'm going to start with the husbands. Și am să încep cu soțul. So if you can sincerely say what I'm about to say, Deci, dacă poți să spui cu sinceritate ceea ce voi spune eu acum, I want you to repeat these words after me, vreau să repeți aceste cuvinte după mine, looking into her eyes. uitându-te în ochii ei. Now, I know this is scary, guys, Știu că e cam nefrică de asta, bărbaților, but be brave, okay? dar fiți curajoși.
Now, if you can't say the words sincerely, Dacă nu poți să spui cuvintele sincer, you can just kind of mumble. puteți cumva să le mormăiți. Okay, here we go, guys. Deci, bărbaților, You're holding her hands. ține-i mâinile, You're looking into her eyes. uită-te în ochii ei Repeat after me. și repetă după mine. Darling, Draga mea, I know I'm not a perfect husband. știu că nu sunt un soț perfect. I hope that you will forgive me for past failures. Sper că mă poți ierta pentru greșelile din trecut. I sincerely want to be... I'm sorry, I didn't give them time. Go ahead, guys. Oh, they got it. I sincerely want to be a better husband. Vreau sincer să fiu un soț mai bun. And I'm asking you to teach me how. Și te rog să mă înveți cum pot face asta. Oh, ladies, isn't it going to be fun? He wants your help. Soțiilor, e fain, nu? Cere ajutorul. Okay, ladies, it's your time. Acum, e rândul soțiilor. You're holding his hands and looking into his eyes. Ține-i mâinile în mâinile tale, uită-te în ochii lui Repeat after me. și repetă după mine. Darling, Dragul meu, I know I'm not a perfect wife. știu că nu sunt o soție perfectă. I heard quite a bit of mumbling, guys. Aud cam multe mormăituri de la femei. I hope that you will forgive me for past failures. Sper că mă poți ierta pentru greșelile din trecut. I sincerely want to be a better wife. Vreau sincer să fiu o soție mai bună. And I'm asking you to teach me how. Și te rog să mă ajuți în sensul acesta. How about a heavy duty hug and kiss? Ce ziceți acum de o îmbrățișare așa sănătoasă și un sărut? All right.